Germania tocmai a dat recital 6-1 împotriva Serbiei la campionatul european Under 21. Situația în grupă este identică cu aceea din grupa A, unde avem o echipă cu 6 puncte, 2 cu 3 și 1 cu 0 înaintea ultimelor meciuri. E greu de spus ce se va întâmpla, întrucât aici doar primul loc se califică pentru semifinale. Iar departajarea se face la meciurile directe. La meciurile directe, dintre cele care termină pe locul al doilea, doar una singură din trei se califică. Deci o situație cum noi n-am mai întâlnit pe la nicio competiție, întrucât peste tot se merge pe ideea că să fie cât mai diluată competiția, cum este la Cupa Mondială Feminină, unde se califică toată lumea pentru optimile de finală. Deci 24 de echipe participante, 16 merg în optimi, doar 8 se duc acasă după 2 săptămâni de competiție, ceea ce este cam puțin. Mai ales că, Dane, dacă ai mai apucat să te uiți, fotbalul este lamentabil la acest campionat mondial. În primul rând, știi care e marea problemă, care nu va putea fi rezolvată prea curând? Care? Jucătoarele n-au șut. Deci aici nu mai vezi gol de la 25 de metri. Nimeni nu poate să tragă până la poartă. Deci dacă cineva trage de la distanța aia, ori nu este pe poartă, evident, ori dacă nu, de-abia ajunge mingea până la portar. Deci toate golurile sunt marcate din suprafața de pedeapsă. Cele mai multe sunt marcate din penaltiuri sau în urma unor faze fixe, e un vâlmășală în careu, da? Sau autogoluri de-astea, cum a marcat astăzi Camerunul, care nu se dau nici în curtea școlii la fete de 7 ani. Adică este ceva jenant, totuși, într-adevăr, dincolo de organizare, dincolo de acest political corect, trebuie să fie toată lumea aliniată, dar de ce să nu ne uităm la fete dacă ne uităm la băieți? Nu poți să spui, să n-ai nicio remarcă la adresa lor. Fotbalul totuși este insipid, da? Incolor nu, pentru că francezii, vă spuneam, transmit în 4K. Și deci imaginile sunt excepționale. Și la TF1 și la Canal Plus. Atât. Deci e un campionat mondial mai bine organizat decât orice campionat mondial vreodată organizat de băieți. Pentru că așa este normal. Cu cât avansăm, cu atât competițiile sunt și mai bine realizate. Dacă Trinitas Dane pregătește 20 de camere pentru festivalul George Enescu, aici sunt vreo 32 la fiecare meci. Deci tehnica este ceva uluitoare. Interesant, da? E cum Trinitas stă mai bine decât TVR-ul. Păi e normal. Patriarhului, iar primul SRL al României este Biserica Ortodoxă. TVR-ul este o adunătură de hoți. Da? Este normal. Acolo nu se face nimic. Ca la Tarom. Astăzi iarăși am văzut cifrele Taromului. Miliarde datorie. Da, o companie. Da, drama nu e asta. Datoriile Tarom, că acum o să iasă scandal în curând, da, erau plătite din banii de la buget. Numai ca să nu se facă de râs politicienii, că avem și noi o companie aeriană cu oarecare tradiție și care să falimenteze. Maghiarii au închis Malevul de mult, care era tot așa. O japcă, bineînțeles, a unor prost crescuți. Fix așa este și Tarom. Deci, ordinărie colosală, deci ce te miri de TVR? În TVR nu există performanță. Nu mă mir de TVR, Radu, mă mir de Trinitas, pentru că... Dom'le, au cei mai mulți bani, să știi. Oarecum modestă, păi da, tocmai aici vreau să bat. Din păcate, ei nu au vocație, nu au savoir-faire-ul ăsta, ei nu știu să facă televiziune. Da, uite, dar bani știu să facă. Spun un lucru, dacă ar achiziționa drepturile pentru Liga 1 în sezonul viitor, spre exemplu, imaginează-ți ce boom ar fi la Trinitas. Da. Ar putea să o facă, dar o să spună că fotbalul e jucat de dracu și nu e pentru standardele bisericii. Bun, pe duminică seara, dragi prieteni, rămâneți cu Dan Băra. La revedere, Radu! Următorul program este interzis copiilor sub 15 ani. Acest program vă este oferit de Unibet, de la jucători pentru jucători. Bună seara, prieteni, bun găsit la Un Pont pe Zi. Sunt Dan Băr, alături de mine este Savin Pârvante. Salut, Savin! Salut, Dane, salut, pariori! Repede, așa, să facem un bilanț pentru ziua de astăzi. În primul rând a ieșit biletul. 4 din ultimele 5 bilete au fost câștigătoare.
Nemaipomenit, asta e principalul lucru pe care îl sunt eu cu ochiul în fiecare emisiune și tu, sunt convins? Da, da, chiar acum am o discuție cu un telespectator al nostru și utilizator al site-ului pariuri12.ro. Este al patrulea din ultimele 5 bilete propuse, luni, marți, duminică, luni, marți și joi, pentru că cel de miercuri a fost pierdut, de sunt 4 din 5, este chiar atât de simplu. Încearcă să ne convingă că noi nu cunoaștem statistica directului. Nu trebuie să, eu știu... E ok, doar că nu a verificat corect. Da, avem un procentaj bun, mai așteptăm meciul și Uruguay-Japonia în primul rând, de după ora 12. Danemarca... Hai să zic o chestie tare apropo de Uruguay-Japonia, Sabine. O țineam așa, nu știam dacă o să o mai prezint sau nu. E vorba de Jimenez, fundașul lui Atletico Madrid, din naționala Uruguaiului, corect cu Falcao. Zice Falcao în felul următor, zice, domne, nu mai scap de Jimenez. Zice, oriunde mă duc mă nebunește cu întrebările. Ce mașină am? Dar steagurile, de ce sunt la fel în Ecuador, Columbia și Venezuela? De ce au ei aceleași steaguri? Zice, sau mă mai întreabă dacă septembrie se scrie cu P sau fără. Și m-a nebunit peste tot, numai se ține pe mine și mă întreabă câte ceva. Da, simpatic. Îl văd da. Așa, știi, ca un fan trăgându-l pe Falcao de tricou. Auzi, da, auzi, da. Dar tu ce mașină ai? Da, și băiatul trebuie să fie și răbdător, că stai toată ziua cu urmele astea după tine. Așa că asta este starea de spirit în naționala Uruguaiului, dacă te întrebai cumva înaintea meciului cu Japonia. Da. Falcao nervos acum, plictisit, așa, supărat, fuge cât mai departe de apărare ca să nu se întâlnească cu Jimenez. Da, și a ieșit până acum. Probabil îi va ieși și cu Japonia. Au fost propuse câteva ponturi tari pe acel meci, ne așteptăm pe toate câștigătoare. Deportivo Mallorca 2-0 scor final și 9 cornere în meci. Ne-a ieșit ambele ponturi 1 și 0-3 goluri și peste 8,5 cornere. Da, pachetul de ponturi propus nu a fost foarte consistent pentru că ne-am axat din nou pe meciurile de pe la Copa America. Important e că a ieșit biletul, important e că am avut două cote mari și frumoase, 1,67 și 1,84 pe meciurile de la Euro sub 21 de ani. Germania, Serbia, ambele marchează, a fost cotă 1,84, 5-1 final sau 5-1 era la un moment dat, cred că așa s-a terminat. Spuneam eu, Sabine, că nu pierde astăzi Austria în fața Danemarcei, a pierdut, dar la 1-1 a avut penalti în minutul 78 și l-a ratat. Așadar, ghinion, până la urmă a bătut Danemarca 3-1, dacă transforma penaltiul ăla, cred că mi-așa și mie pronosticul. Niciun X până acum la campionatul european. Ceea ce, pentru noi pariorii, ne pune pe gânduri. Ne pune pe gânduri, asta e una la mână. Doi la mână, nu o să fie nicio echipă, sau foarte greu să fie o echipă cu 7 puncte pe locul 2 al unei grupe, ceea ce înseamnă că dacă noi batem astăzi Anglia la campionatul european, 99% suntem în semifinale. Este meciul zilei Unibet, întâlnirea între România și Anglia. Haideți să îl disecăm. Pentru început, să trecem în revistă cotele. E vorba de cotele de la Unibet, așa cum precizam. Cota României e în creștere, era 6.40 astăzi în jurul prânzului, a ajuns în clipa asta la 6.80. Unul solist era 1.50, a scăzut până la 1.45, iar X-ul era 4.30 și în momentul ăsta e 4.70. Dacă ar fi să iasă X-ul ăla de care vorbeam noi, Sabine, și nu m-ar mira... Da. Ar fi o cotă cu atât mai bună. Era 4.30 și acum s-a făcut 4.70. Da, să știi că pare meci de X și apropo, dacă tot știu, căutăm în perioada asta foarte mult ce scriu și site-urile din vest, un mare site de, nu neapărat de predicții sportive, cât de informații sportive condimentate și cu predicții sportive, un mare site din Anglia, o dă pe România câștigătoare în acest match. Știu, poate un semn bun, dacă și englezii se consideră
că consideră că Ponescu șansa a doua în această partidă, și o fi o reacție bună. Tu ai selectat un pariu care nu e neapărat pe victoria României, dar unul interesant, România câștigă minimum o repriză, ar fi o cotă de 3,20, probabil a mai crescut și asta între timp. Da, a mai crescut și varianta asta cu siguranță, de la 3,35 probabil acum, peste 2,5 goluri, cota 1,73. Asta e pont în nota turneului de până acum și pauză, cota 2,38. Pariul nostru este, ambele marchează la o cotă de 1,82, din nou tot în nota turneului și cumva pornind și de la evoluțiile celor două din meciurile de debut, România-Croația 4-1, România care a profitat cât a știut de bine sau cât a putut de acea defensivă croată prost organizată și, în sfârșit, visătoare, total, gafe, erori incredibile pentru defensiva croaților. Și partea cealaltă, Anglia, care are de recuperat punctele pierdute contra Franței, punctele pierdute în ultimele 5-6 minute ale partidei. Știm, Franța a bătut Anglia printr-un gol marcat chiar la ultima fază a meciului. Referitor la echipa de start a României, se pare că discuțiile noastre de marți, imediat după meciul cu Croația, au fost auzite de, ascultate de Rădoi sau, în sfârșit, ne-a băgat în seamă. Glumesc, dar ideea este că Florinel Coman va intra în primul 11, va ieși Ivan cu o evoluție probabil cel mai slab jucător din acea partidă. Bine, având și anumite probleme fizice, Florinel Coman așadar va fi titular, iar primul 11 al României, cel puțin așa cum ne imaginăm în acest moment, a arătat cam așa: Radu, Manea, Nedelcearu, Pașcanu, Ștefan, la închidere Băluță cu Cicăldău, Man, Ianis, Hagi și Coman cu Pușcaș în față. Practic singura modificare ar fi intrarea lui Florinel Coman în locul lui Ivan. Acum o să fac ce fac eu de obicei și o să iau la bani mărunți, dar împreună cu tine, evident. Înainte de asta, hai să vedem pontul, Sabine. Ambele marchează, am spus, la o cotă de 1,82, așteptându-ne mare atenție și pentru defensiva României. Temi Abraham va intra probabil titular, este golgheterul Aston Villa, jucător aflat sub contract cu Chelsea, jucător care practic a pus umărul serios la promovarea Aston Villei sau la revenirea formației în Premier League. Mare grijă, este un jucător foarte, foarte bun. Ar mai fi câteva lucruri la care trebuie să avem grijă și o să le vedem chiar acum. Zic eu în felul următor. Radu în poartă n-a fost chiar impresionant în partea cu Croația, dar să spunem că am trece cu vederea lucrul acesta pentru că sezonul pe care l-a încheiat îl recomandă. Pe partea dreaptă l-avem pe Manea, care nu a fost chiar într-o zi bună cu Croația, deși am câștigat. A apărut dezorientat în atac și destul de nesigur în defensivă. Nedelcearu cu masca aceea pare un pic ezitant, să sperăm că va fi mai bine cu Anglia. Pașcanu, o prestație sigură. Ștefan mi-a plăcut în flancul stâng, incursiunile lui. Probabil acum, dacă nu va mai juca Ivan, va avea pe Florinel Coman care să-l sprijine mai mult în apărare. Ce sper eu e să nu fie amândoi în atac și să nu mai rămână ce sper e să fie măcar unul dintre ei în apărare atunci când pleacă în atac și nu invers, să plece împreună și să nu se mai întoarcă. Cicăldău destul de șters cu Croația, a muncit mult, eficient într-o anumită măsură, dar nu chiar impresionant. Băluță cu o primă repriză slabă contra Croației, multe mici pierdute, nesigur. E adevărat, în repriza a doua lucrurile au stat cu totul și cu totul altfel în favoarea jucătorului nostru. Florinel Coman a intrat pe finalul partidei și nu a apărut deloc o mutare bună, deși îl apreciez pe Florinel Coman pentru sezonul pe care l-a făcut, mi se pare modest prin ce arăta cu Croația, să sperăm că va juca mai bine cu Anglia. Ianis mi-a plăcut pentru faptul că în momentele grele de după ce am primit golul în prima repriză, echipa a căzut un pic, iar Ianis și-a luat acțiuni pe compropriu, a dus mingea de partea noastră, a încercat să construiască, a creat pericol și practic aici vine
plusul. În rest, nici el nu a făcut chiar un meci nemaipomenit, dar destul de bine una peste alta, aici n-avem ce să ne plângem. Denis Mann, discret, parcă nu era în apele lui în fața Croației. Pușcaș, bun, dar atât cât l-au ținut bateriile. Avem pe ecran clasamentul în momentul de față. România lider cu 3 puncte, are la egalitate cu Franța, însă avem golaveraj mai bun, 4-1. Anglia locul 3, 0 puncte și Croația de asemenea, tot 0 puncte. Spuneam de Pușcaș, nu l-au mai ținut bateriile decât undeva la 60 de minute și în față avem această națională a Angliei. Sabin, tu știi mai bine naționala Angliei, o să discutăm imediat despre ce ar însemna un duel, dar în primul și în primul rând dăm voie să subliniez faptul că noi, ca și croații, am părut modești din punct de vedere fizic. Sunt în naționala Angliei jucători care evoluează destul de des în Premier League, jucători care au un nivel de pregătire fizică extrem de ridicat și cred eu că aici, dacă ar fi ca la box, eu știu, pe puncte, să se socotească cine stă mai bine, Anglia n-ar bate categoric. Adică, din punct de vedere fizic, stau mult, mult mai bine englezii. Dincolo de asta, Anglia a apărut, în ciuda faptului că are acești jucători și chiar sunt destul de mulți jucători de la Leicester, spre exemplu, care, să zicem că se cunosc într-o oarecare măsură, n-a apărut destul de greoaie la construcție, n-a fost ca un mecanism din acela bine uns, nici măcar că n-au fost 11 pe teren. După ce au rămas în 10, deja lucrurile s-au schimbat în rău, dar nici măcar în 11 nu părea a fi un mecanism foarte, foarte eficient. Totuși, sunt jucătorii ăștia care au valoare, au experiență. Noroc că nu joacă Ciuduri, pentru că era un fotbalist de care mi-era teamă, mă gândeam cum ni se vor opri nouă majoritatea acțiunilor ofensive la mijlocul terenului din cauza lui. Madison, Foden în mijlocul terenului, jucători buni cu multe jocuri, acest Gray în atac și, nu în ultimul rând, Van Bissaka, fundașul dreapta al englezilor. Da, și l-avem pe Daul în locul lui Ciuduri. O să vedem dacă se ridică la nivelul jucătorului pe care l-a înlocuit, pentru că știu, evoluțiile sau mai ales meciurile jucate în acest sezonul anterior nu prea recomandă. Să avem grijă la Foden, un jucător foarte, foarte tare, care e în stare să ia acțiuni pe compropriu, da. Are pe acest Gray în fața lui, ar putea intra în combinații, ar fi pericol și am fi pe partea lui Manea. Da, Foden, îți dai seama, un jucător nu-i stă în caracterul lui Guardiola să promoveze tineri, nu are niciun interes să facă chestia asta. Iar omul ăsta a prins meciuri destul de multe pentru vârsta lui și meciuri importante la City. Da, Gray este un jucător interesant, Abraham dacă va intra, dar Barnes, Tomori, Da Silva, în sfârșit Henderson, un portar foarte bun, sunt jucători interesanti și naționala Angliei, dar să nu exagerăm. 2-3 oameni sunt într-adevăr foarte, foarte buni, jucători care probabil corect se vor duce în sus tare. În rest, jucători de duzină. Sperăm și noi la un gol. Am demonstrat că putem marca. N-am avut nicio problemă din punctul ăsta de vedere, chiar și în meciurile amicale. Un ambele marchează, pare un deznodământ foarte probabil și 1.82 o cotă nemaipomenită. Mergem mai departe. Haideți să vedem ce se întâmplă în cealaltă partidă, cea dintre Franța și Croația. Ca să câștigi când pariezi, ai nevoie de informații. Multe. De aceea eu pariez pe NetBet. Aici văd toate meciurile în direct și am informații la secundă. Am văzut partida pe care Franța a câștigat-o contra Angliei. Nu mi s-a părut nemaipomenită, dar iarăși aduc la un numitor comun și anume condiția fizică. Croația parcă a stat și mai prost din punct de vedere al formei fizice decât România, pe când Franța arată foarte, foarte puternică din punctul ăsta de vedere. Hai să vedem cotele și să punem în ecuație, Sabin, cu ce am discutat. Da, 1.46 are cotă Franța în acest moment, destul de bună, e o cotă de luat și o să vedeți mai încolo că noi ne-am agățat de ea. Remiză cota 4.50, victorie Croația cota 7, alte variante pe care casele de pariuri le oferă. Apropo, sunt o mulțime de pariuri pe care se poate investi la acest turneu.
Musa Dembele să marcheze, cota 1.88, ambele marchează, dacă vreți să încercați, la o cotă de 1.81 și Franța să înscrie în ambele reprize, cotă de 2.20. Nu a fost departe Franța să marcheze în ambele reprize cu Anglia, doar că penaltiul ratat în prima repriză, apoi penaltiul ratat în a doua repriză, au fost două faze de care Franța nu a reușit să profite. Pontul nostru este 1x și 3.5 goluri în meci pentru o cotă de 2.08, o cotă foarte interesantă. Da, Franța în primul meci, cel puțin în prima repriză, nu a fost suficient de explozivă. Nici jocul Angliei din primele 45 de minute nu i-a permis Franței să se desfășoare, dar acum premiți rezultatele, adversarul este de un alt calibru și exact chestia care ai spus-o și tu, sau acesta este aspectul de care trebuie să ne legăm în primul rând. Condiția fizică a Croației, în general naționalele României, echipele românești nu se remarcă printr-o condiție fizică deosebită. Noi avem alte aturi, în sfârșit câte mai sunt. În momentul în care și România reușește să-și bată un adversar în ceea ce privește condiția fizică, înseamnă că respectivul adversar chiar are necazuri mari. Croația a picat de prin minutul 60 al meciului cu România, nu a mai jucat mai nimic. Încă o dată trebuie să reamintim pariurilor că naționala croată defensiv a stat groaznic, deci a stat la nivel de San Marino și Malta în meciul cu România. Atacul a funcționat foarte bine, acolo stă Croația cel mai bine în acest moment, dar cred că mai mult de un gol toată această chestie nu i-ar putea aduce Croației, cred că va pierde. Suntem totuși la un turneu sub 21 în care se mai întâmplă și ciudățenii, de asta am ales acea variantă cu 1X, acest pariu combinat cu 1X, pentru că nu trebuie excluse rezultatele mai puțin scontate, dar oricum cota variantei propuse este foarte bună, 2-0. Corect. Bun, Sabin, dăm voie să citez rapid câteva mesaje. Croația nu marchează, ne scrie cineva. Franța-Croația sub 3,5 goluri. 1 și peste 4,5 goluri. Anglia, meciul cu Franța a jucat ok, dar totuși, dacă ne-am fi uitat ce a jucat Franța, sincer, modestă. Faceți poză la clasament, ne scrie altcineva. Meciul cu Anglia o să fie greu, dar eu o văd pe România ca fiind foarte determinată să facă un joc bun și chiar dacă ei iau în calcul victoria, vor fi mulțumiți și cu egalul. Condiția o au bună, încrederea, iar să sperăm că o să iasă ceva frumos. România-Anglia, 2-3 goluri de încercat. Uruguay-Japonia X2 în prima repriză, ne scrie un telespectator. Anglia-Franța 2 și 3, Anglia-România, pardon, 2 și 3, 5 goluri în meci, ne scrie Mihai Florin Popescu. Sub 3 goluri, Anglia 1 pauză, 1 final. Și Daniel Săvulescu, Sabine, uite un mesaj interesant din Calgary, ne salută Canada. Tocmai a terminat Atlantisul ieri, Stargate-ul, și știm că e coproducție cu Canada, SUA Canada, așadar ne sunt foarte dragi canadienii și eu și Sabin fiind fani Stargate Atlantis. Și Calgary Flames, am fost fan Calgary Flames pe vremuri, nu știu exact de ce, dar țineam cu echipa asta de hockey din toată inima. Între timp, de câțiva ani de zile n-am mai văzut niciun meci al celor. Uite, să spun ce ne transmite, vă urmăresc de mult, îmi place emisiunea voastră, vreau să vă atrag atenția asupra primei ligi canadiene care s-a înființat de câteva luni. Cavalry Calgary este pe primul loc și a avut numai victorii în această ligă nouă înființată. Următorul meci va fi sâmbătă cu Forge FC acasă la Calgary și va câștiga în mod evident. Interesant mesajul ăsta, de ținut minte, și poate ne mai trimite ponturi, de ce nu, putem paria inclusiv în Canada. Peste 4,5 cartonașe galbene la meciul României, peste 4,5 cornere, iarăși un pariu interesant. Merge pauză sau final X, bate Anglia la handicap, ne scrie un telespectator ceva mai cu picioarele pe pământ. România prima repriză X, ne transmite Irina Gavrilă. Anglia-România rezultat final 2 și marcator Ianis, cota 21, Elena Teodorina, prietena noastră din Qatar, și știm ce înseamnă inspirația fetelor, de ce nu la o cotă 21 merge pus, spre exemplu, un euro, pentru că am câștigat 21 de euro, un câștig bun cu o miză destul de decentă.
1-1, scor corect. Ecuador, Chile, minim o repriză Chile. Mergem mai departe. Hai să vedem, avem un basket. E finala campionatului de basket din Spania. Și Barcelona și Real Madrid se întâlnesc în meciul 4. $1.75 este cota Barcelonei, Realul are cota 2.16 în acest al patrulea meci. De asemenea, alte cote de la întâlnirea noastră: 1, handicap minus 3.5 puncte, cota 2.30, peste 163.5 puncte, o cotă de 2, și 2 cu handicap plus 2.5 puncte, adică Realul să nu piardă la mai mult de 2 puncte diferență, o cotă de 1.83. Pontul pentru această partidă, peste 155.5 puncte, la o cotă de 1.53, posibil acest, foarte probabil acest dezlodământ. La nunta lui Sergio Ramos, Sabina, nu știu dacă ai văzut informația asta, invitații n-au fost 500 de invitații, n-au avut voie cu telefoanele mobile, dar da, singurul care a strecurat un telefon mobil și n-a avut nimeni ce să-i facă a fost Florentino Perez, care, de ce crezi că l-a luat? Ca să uite la primul meci din această finală, Barcelona-Real Madrid, a câștigat Realul atunci și probabil a purtat noroc. Da, referitor la partida respectivă Barcelona-Real, Barcelona trebuie să împingă meciul în prelungiri, în meciul, în partida a cincea, pardon, nu în prelungiri. S-ar putea descoperi, dacă se descoperi, eu cred că Real nu va avea milă. Deocamdată e 2-1 pentru Real, care a pierdut primul meci din Catalonia. Așteptăm să vedem rezultatul meciului 4. Mergem mai departe, avem predictorul 1x2, haide să trecem în revistă și aceste meciuri. O nouă oportunitate de câștig cu predictorul 1x2 pe care vi-l propunem noi pe site, pe pariul 1x2. Sabin are ceva interesant să vă spună. Da, în primul rând este o nouă rundă, avem 12 partide selectate, același sistem, rezultate doar 1x2, premiile sunt aceleași. Sunt câteva precizări de făcut, premiile se acordă odată la 2 săptămâni, tot au fost primite întrebări legate de acest lucru. Așa s-a conceput regulamentul, e un regulament care se respectă de câteva luni încoace. Pe forumul dedicat concursului se menționează aceste informații. De asemenea, în descrierea fiecărei etape sunt câteva precizări. Și aceasta apare, dar și altele referitoare la participanții care își vor încasa primele. Deci, mare atenție, citiți aceste două, trei rânduri înainte de a trece propriu-zis la concurs. Totul este foarte simplu, totul este gratuit. Avem 12 partide. Concursul, la acest concurs înscrierile se pot face până astăzi la ora 19. Ultimul meci, duminică seara la ora 22. Mult succes și succes la încasat premiile. Mergem mai departe, am ajuns la supercotele pariuri 1x2. La Anglia-România, dacă nu luăm mixul, deși mie îmi face cu ochiul 3.70, ce putem să mai jucăm altceva, Sabin? Ambele marchează și peste 2.5 goluri, astfel o cotă de 2.20. Foarte de bun. Ce, nu? Da, Ecuador-Chile 2 și peste 1.5 goluri, cota 2.32 și un scor corect. Hai să mai încercăm un scor corect. Am văzut cât pe ce la Argentina-Paraguay să prindă acel 2-1. Încercăm un 2-1 în Honduras cu Curaçao, cota 8.50. Bun, mergem și la biletul în cota 2. Vă spuneam, 4 din ultimele 5 bilete în cota 2 au fost câștigătoare. Haideți să-l vedem pe următorul. Așadar, avem biletul în cotă 2, 2.02 e de fapt cota. Anglia-România peste 1.5 goluri, o cotă de 1.22. Aici parcă am preferat-o un pic mai mare, dar e corectă, e justă. Chiar ar putea ieși acest peste 1.5 încă din prima repriză. Așadar, cine vrea o cotă mai mare poate paria lucrul ăsta chiar la Sportingbet, pentru că Sportingbet are foarte multe variante. Franța-Croația 1, solist 1.40, aici foarte mare cota, sincer, după
după ce am văzut eu în primele meciuri, și Egipt, Zimbabwe, unul solist. Dacă vreți să vă simplificați viața, spre exemplu, luați Franța handicap și deja lucrurile sunt aproape de ceea ce căutăm noi. Dar, bineînțeles, dacă vă uitați acolo în oferta Sportingbet, o să înceapă să vă vină ideile, pentru că e un site care e foarte bine structurat și care are cote și variante multe de pariere. Dacă doriți informații despre această casă de pariuri, puteți intra pe site-ul nostru, pe pariuri112.ro, și o să vedeți acolo care sunt detaliile, ce anume oferă această casă și, bineînțeles, comparații între casele de pariuri pe care noi le recomandăm. Mergem către ultima rubrică, vedem restul ofertei pentru mâine. Mă uitam chiar acum pe site, pe pariuri112.ro, sunt multe ponturi aici, concursuri, fel de fel de promoții și alte chestii interesante. Anglia, România, tricolorii mici încearcă imposibil în lupta cu, în disputa cu inventatorii fotbalului. Pont pe goluri la această partidă și așa mai departe. Noi vedem și ce altceva mai găsim de pariat mâine cu ajutorul colegilor din redacție. Ecuador, Chile, doi solist, Cupa Africii, Egipt, Zimbabwe, două pariuri. De asemenea, la Gold Cup, El Salvador, Jamaica, Honduras, Curaçao, Honduras să câștige cel puțin o repriză. În SUA, Chicago United cu Flint City, 1 solist, și ceva tenis, ne apropiem de Wimbledon, la Halle, Coric, Herber, peste 9,5 game-uri în primul set, respectiv două meciuri de la Mallorca, atât pentru această seară, prieteni. Ne revedem mâine, până atunci o noapte liniștită, baftă la pariuri! Acest program v-a fost oferit de Unibet, de la jucători pentru jucători. Pe cap, eSky te ajută cu vacanța mult dorită. Alege din peste 1,3 milioane de hoteluri și 950 de linii aeriene. eSky. Opțiuni de călătorie nelimitate. Nurofen Express Forte capsule moi. Eliberează ibuprofen și are o absorpție rapidă în fluxul sanguin. Acționează și ameliorează rapid durerea de cap. Nurofen Express Forte capsule moi. Țintește sursa durerii și acționează rapid. Nurofen Express Forte. Acesta este un medicament. Citiți cu atenție prospectul. NetBet. Facem cazinoul mai palpitant. Intră de oriunde în lumea unui cazinou real. Rulete, sute de sloturi și zeci de crupieri în direct. NetBet. Facem cazinoul mai palpitant. Promoțiile încep acum la JISC cu oferte fantastice. Reducere între 30 și 70% la toate pernele. Pernă antialergică din pufterață la numai 115 lei. Reducere de 67%. Sau pernă luxoasă cu fibre la numai 50 de lei. Reducere de 70%. Ne vedem JISC sau pe JISC.ro. JISC. Scandinavian Sleeping and Living. Azi e pentru reduceri surprinzătoare la brandurile tale preferate, în toate mărimile și culorile. Este pentru Oh My God Sale și ținute pe care le poți primi chiar azi. Intră în aplicația Fashion Days. La Unibet simți emoția câștigurilor de la două casinouri de top din București. Joacă online la ruletă sau învinge dealerul la blackjack. Participă la turneele lunare și câștigă premii garantate de 525.000 de lei. Unibet, de la jucători pentru jucători. Fiecare călătorie ascunde o poveste. De 3 ani transformăm vacanțele din vis în realitate prin prețuri avantajoase și servicii de calitate. Anul acesta sărbătorim cu oferte aniversare. Intră pe Lidl-Tour.ro și rezervă o vacanță pe gustul tău în Capadocia, circuit 7 nopți, mic dejun, zbor și taxe incluse de la 139 de euro. Lidl Tour. Merit să fii surprins! Atunci când apare durerea de cap,
de dinți sau de spate, poți conta pe eficacitatea lui Nurofen Forte 400 de miligrame. Cu doza maximă de substanță activă disponibilă fără rețetă, țintește sursa durerii, acționând acolo unde este nevoie. Nurofen Forte 400 de miligrame. Ținta lui este durerea. Acesta este un medicament. Citiți cu atenție prospectul. Andrei! Și? Ai vândut-o prin casta? Nu, am vândut-o pentru o agenție de imobiliare. Păi casta este o agenție de imobiliare. Doar că nu ți-a comisiuni. Ce? Doar că nu ți-a comisiuni. Practic puteai să salvezi 1000 de euro. Basta. Nu, nu. Casta. Ne-am pregătit pentru momentul acesta. Intrăm pe teren și dăm totul pentru România. Împreună! O nouă generație de suporteri alături de o nouă generație de jucători. Accepți europrovocarea de 1.650.000 de lei? Testează-ți inspirația pe u21.efortuna.ro. Iubirea e atunci când te bucuri de premiile câștigate, chiar dacă știi că n-o să conduci doar tu una dintre cele trei mașini, chiar dacă știi că electrocasnicele te vor pune la treabă și da, cineva va trebui să care și cumpărăturile făcute cu cupoanele câștigate. Intră în joc pe aniversare.carrefour.ro și poți câștiga sute de mii de premii. Carrefour. Cu toții merităm ce e mai bun. Îndeplinește peste 500 de procese în organism. Când e afectat, tot organismul meu se resimte. Eu aleg esențiale forte pentru sănătatea ficatului meu. Se absorbe foarte bine și ajunge unde este nevoie pentru a repara și regenera celulele ficatului. Esențiale forte are grijă de ficatul meu și eu am grijă de mine. Acum în farmacii și esențiale forte cu 50 de capsule pentru a fi consecventă în îngrijirea ficatului meu. Acesta este un medicament. Citiți cu atenție prospectul. Când o nouă experiență mă cheamă, îmi urmez instinctul. Aleg drumurile care mă ajută să evoluez și cred că oricând e momentul potrivit pentru un nou început. Noua Skoda Scala. Fă pasul! Skoda. Simply clever. Probleme cu articulațiile? Supramax Articulații Direct conține cea mai mare doză de colagen, fiind îmbogățit cu acid hialuronic. Supramax Articulații. Întinerește-ți mobilitatea. Ne-am pregătit pentru momentul acesta. Intrăm pe teren și dăm totul pentru România. Împreună! O nouă generație de suporteri alături de o nouă generație de jucători. Accepți europrovocarea de 1.650.000 de lei? Testează-ți inspirația pe u21.efortuna.ro. Fiecare călătorie ascunde o poveste. De 3 ani transformăm vacanțele din vise în realitate prin prețuri avantajoase și servicii de calitate. Anul acesta sărbătorim cu oferte aniversare. Intră pe Lidl-Tour.ro și rezervă o vacanță pe gustul tău în Capadocia, circuit 7 nopți, mic dejun, zbor și taxe incluse de la 139 de euro. Lidl Tour. Merit să fii surprins. Ce faci? De ce te-ai întins? Mă doare spatele. Folosește Dolorgit, gel analgezic, și vei fi ca nou. Și cum te simți? Sunt gata. Dolorgit chiar m-a ajutat. Dolorgit ține durerea departe. Dar are grijă și de buzunarul tău. Dacă scuipi sânge când te speli pe dinți, este posibil să suferi de probleme gingivale și în timp să te îndrepți spre respirație urât-mirositoare, retracție gingivală și eventual pierderea dinților. Oprește timpul cu pasta de dinți Parodontax. Lasă sângerările gingivale în urmă cu pasta de dinți Parodontax. Crampe musculare? Anticârcel contribuie la funcționarea normală a sistemului muscular. Anticârcel, numărul 1 în farmacii. Când arsurile gastrice apar, Gaviscon îți sare în ajutor. Spune-mi, George, ce simți? Simt arsuri în capul pieptului și un gust amar. Durerea pe care o simți poate fi cauzată de refluxul acidului gastric din stomac. Gaviscon calmează rapid arsurile gastrice și împiedică refluxul formând o barieră protectoare. Gaviscon tratează simptomele refluxului gastroezofagic.
Fagian. Acesta este un medicament. Citiți cu atenție prospectul. Dacă simptomele nu se îmbunătățesc după 7 zile, consultați medicul. Dacă scuip sânge când te speli pe dinți, este posibil să suferi de probleme gingivale și în timp să te îndrepți spre afecțiuni mult mai grave. Noul Parodontax Herbal Fresh. Parodontax este de 4 ori mai eficientă în îndepărtarea principalei cauze a sângerărilor gingivale. Parodontax Herbal Fresh. Pentru o senzație de curățare și prospețime. Bilomac Forte. Pentru memorie bună și concentrare optimă. Disponibil și în pachetul promoțional Bilomag Forte cu 30 de capsule cadou. Bilomag Forte. Ia aminte să ții minte. Vino acum în farmaciile Dona și beneficiezi de 15% reducere la produsele din gama Bilomag Forte. Durere de genunchi, dar reușește să țină pasul cu nepotul. Dintre atâtea opțiuni, a ales beneficiile gelului Voltaren Forte. Tratează inflamația în profunzimea articulației și îți oferă calmarea durerii articulare până la 12 ore. Acum și în gramaj mai mare, convenabil pentru mai multe zile de tratament. Acesta este un medicament. Citiți cu atenție prospectul. Dacă vrei să faci grătar, e meșterul măcelar, mă. Deci, dacă vrei să faci grătar, e meșterul măcelar. Trei zorele. Noroc, mărule. Dacă vrei să faci grătar, e meșterul... Mamă! Hai că e simplu! Ține minte oferta săptămânii de la Penny. Ai meșterul măcelar cotlet de porc os speriat și marinat la 18,59 lei și meșterul măcelar mici porc vită caserolă 500 de grame la 6,29 lei. Penny știe ce ne place! Nou în gamă la Calut. Din cauza problemelor gingivale, până acum nu am folosit paste de dinți cu efect de albire. La Calut Activ, protecție gingivală și albire delicată, conține o formulă activă care îngrijește și întărește gingiile și ajută la restabilirea albului natural al dinților. Acum, cu La Calut Activ, protecție gingivală și albire delicată, am gingiile sănătoase și dinții mai albi. La Calut, pasta de dinți numărul 1 în farmacii. Probleme la picioare pot apărea în fiecare zi. Senzație de amorțeală, durere, furnicături. Acestea pot fi cauzate de creșterea glicemiei, de consumul excesiv de alcool sau de alți factori și adesea duc la deteriorarea sistemului nervos periferic. Urimil contribuie la buna funcționare a sistemului nervos periferic. Urimil conține 6 ingrediente active și se administrează doar o capsulă pe zi. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție informațiile de pe ambalaj. Află mai multe pe sanatatebuna.com. Dureri de genunchi? Îmi place să am grijă de grădina mea, dar ce poți face atunci când apare durerea de genunchi? Ibutop Gel reduce inflamația și calmează durerile de genunchi. Acum voi încerca și eu acest gel galben de la farmacie. Ibutop Gel, la țintă împotriva durerii. Acesta este un medicament ce conține ibuprofen. Citiți cu atenție prospectul. Ne-am pregătit pentru momentul acesta. Intrăm pe teren și dăm totul pentru România. Împreună! O nouă generație de suporteri alături de o nouă generație de jucători. Accepți europrovocarea de 1.650.000 de lei? Testează-ți inspirația pe u21.efortuna.ro. Senzații de panică sau sufocare. Reglează-ți ritmul interior. Ascultă ritmul inimii tale. Fă o fericită cu Extra Valerianic Biofarm Cardio. Bizon Polymax. Oricând ai de lipit o oglindă, de etanșat o chiuvetă sau de fixat niște trepte. Bizon Polymax. Aplicații simple, provocări complexe, rezultate maxime. Go to the max cu Bizon Polymax. Lipește, fixează, etanșează. Uneori bate mai tare din cauza emoțiilor. Alteori bate normal. Este vorba despre inima noastră. Pe parcursul vieții înțelegem că nu bate doar pentru noi. Oferă-i inimii tale suportul de care are nevoie cu Maximag Cardio. Maximag Cardio conține doza zilnică recomandată de magneziu, fiind îmbogățit cu ingrediente care susțin buna funcționare a aparatului cardiovascular și mențin sănătatea inimii. Maximag Cardio. Pentru inima ta. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Bună seara, sunt Tudor Mușat, bine v-am găsit. E scandal mare legat de spitale. E vorba despre spitalele regionale care ne-au costat deja toți banii europeni alocați lor încă înainte de a fi proiectate pe hârtie. Cel puțin asta rezultă din declarațiile premierului. Comisia Europeană nu înțelege nimic din modul în care guvernul României a cheltuit acești bani, motiv de polemică odată în plus între Viorica Dăncilă, prim-ministru, și Corina Crețu, comisar european. Discutăm despre asta imediat. Trecem în revistă pentru început principalele subiecte ale zilei.
Viorica Dăncilă vrea să-i facă alții treaba. Premierul i-a cerut președintelui Klaus Iohannis un proiect de lege privind votul din diaspora. Totul după ce șeful statului a cerut măsuri urgente pentru a evita un nou dezastru ca acela de la alegerile din 26 mai. Guvernul este din nou pus la colț în Europa. Greco a emis un raport extrem de dur la adresa executivului de la București. Organismul european cere desființarea secției speciale de investigare a magistraților. Încă un eșec pentru PSD. Procedura de atribuire a contractului de achiziție a corvetelor multifuncționale a fost din nou suspendată. Consiliul Național de Soluționare a Contestațiilor a găsit mai multe nereguli în procedura Ministerului Apărării. Viorica Dăncilă a fost prinsă cu minciuna de două ori chiar. Premierul a anunțat că nu mai sunt bani pentru spitalele regionale promise de PSD în campanie electorală. Dăncilă susține că banii europeni au ajuns doar pentru studiile de fezabilitate și că a anunțat-o și pe Corina Crețu, comisarul european pentru dezvoltare regională. Doar că adevărul pare să fie cu totul altul. Comisia Europeană nu a fost notificată până acum în legătură cu decizia guvernului de la București de a cheltui banii europeni alocați în actualul exercițiu bugetar. Iar Corina Crețu susține că nu a mai vorbit de anul trecut cu Viorica Dăncilă despre acest subiect. Mult trâmbițatul program de guvernare PSD se dovedește din nou doar o iluzie. Viorica Dăncilă a recunoscut senină că nu sunt bani pentru spitalele regionale promise. Pentru cele trei spitale regionale a fost alocată o sumă de 150 de milioane de euro. Toată documentația făcută de Banca Europeană de Investiții a fost 130 de milioane de euro. Deci ne-au rămas 20 de milioane de euro pentru trei spitale. Un spital este evaluat la 460 de milioane de euro. Deci, gândiți-vă că trei spitale se duceau la un miliard și ceva de euro. Ceea ce nu ne puteam permite din punct de vedere financiar să plătim statul român. Dăncilă susține că a vorbit despre situația spitalelor cu Corina Crețu, lucru contrazis însă de comisarul european. Am vorbit cu doamna Corina Crețu ca din această sumă care ne-a rămas să facem studiile de fezabilitate, să facem toată documentația și în următoarea proiecție financiară să cuprindem cele trei spitale cu câte 460 de milioane de euro. Corina Crețu susține că Bruxelles-ul nu a fost notificat în legătură cu hotărârea guvernului. Am văzut și eu poziția doamnei prim-ministru, dânsa se referea la o discuție pe care într-adevăr am avut-o la Palatul Victoria în data de 18 februarie 2018. Este vorba de o discuție pe care am avut-o la începutul mandatului său. După acea întâlnire am spus public că mă îngrijorează foarte tare stadiul întârziat al celor trei spitale regionale. Am discutat atunci diferitele posibilități. Din păcate, constat că o luăm mereu de la zero cu o discuție absurdă, pentru că am avut această discuție, după care în martie i-am trimis doamnei prim-ministru o scrisoare în care am întrebat-o, având în vedere variantele luate în calcul în discuție, care este decizia Guvernului României. Nu am primit răspuns la acea scrisoare, noi, Comisia Europeană, a declarat Corina Crețu. Socialdemocrații au promis în 2016 construcția 8 spitale regionale în țara, unui spital regional în București și modernizarea spitalelor județene. Cu toate acestea, PSD-iștii au căutat mereu scuze pentru a nu-și respecta angajamentele. Proiectul nostru mare cu cele 8 plus 1 spitale, un spital republican, un campus medical, practic, un complex medical și cele 8 spitale regionale. În program este prevăzut că ele trebuie să fie gata în 2020. Ca să pot să sper că sunt gata atunci, în prima parte a anului acesta trebuia să fie identificate locațiile și făcute măcar studiile de prefezabilitate. La finalul anului trecut, socialdemocrații ne mai promiteau doar trei spitale din cele 8. Este vorba chiar despre unitățile despre care Dăncilă ne anunță acum că nu vor mai fi gata. Aprobăm astăzi, printr-un memorandum, măsurile necesare pentru implementarea proiectelor de construcție a spitalelor regionale de urgență din Iași, Cluj și Craiova în două etape. Facem demersuri să obținem suplimentarea cofinanțării europene nerambursabile și alocarea în viitorul ciclu de finanțare a programului operațional regional 2021-2027 a sumelor necesare executării lucrărilor de construcție aferente celor trei spitale. Cât de reale au fost promisiunile
Acțiunile celor de la PSD s-a văzut atunci când fostul lor lider a avut probleme de sănătate. Liviu Dragnea a preferat să se trateze la începutul acestui an la un spital privat după ce a fost diagnosticat cu o dublă hernie de disc. În platou este jurnalistul Răzvan Ionescu, recorder.ro. Bună seara! Bună seara! Discutăm imediat. La telefon e în legătură cu noi doamna Corina Crețu, comisar european pentru politică regională. Bună seara, doamna Crețu! Bună seara! Bună seara. Încercăm în primul rând să ne lămurim care e stadiul discuțiilor, de fapt, dintre dumneavoastră, Comisia Europeană și premierul Viorica Dăncilă, pentru că nu mai înțelegem. Doamna prim-ministru spune că ați notificat Comisia Europeană despre cum vor fi folosiți banii. Hai să ne înțelegem când v-a notificat, de fapt, sau dacă v-a notificat. În primul rând, mă simt datoare să spun încă de la început că nu cred că este o divergență sau un scandal. Eu vreau să vin cu clarificări sau poate cu câteva informații suplimentare în legătură cu această epopee, să spun așa, a spitalelor regionale, ca om care, din funcția mea de comisar european pentru politică regională, am negociat și programul operațional regional adoptat în 2015, unde au fost incluse cele trei spitale regionale. Și având în vedere faptul că avem atâta nevoie de spitale de calitate, s-au negociat aceste trei spitale regionale. La momentul acela, al semnării programului operațional regional, exista un calendar clar ca în câteva luni să se stabilească amplasamentele, apoi designul, licitațiile, construcțiile. Din păcate, de atunci s-au succedat 5 guverne, s-au schimbat priorități, a existat o lipsă de coordonare, proceduri administrative greoaie care au dus la aceste întârzieri. Deci întârzierile nu sunt chiar de acum. În orice caz, ceea ce vreau să spun este că pentru a putea demara cele trei proiecte, în primul rând, Comisia trebuie să primească solicitări de finanțare. Până acum, autoritățile române nu au transmis Comisiei o astfel de aplicație. Practic, din câte știu, într-o ședință de guvern, ați stat și dumneavoastră în sincron acum, s-a aprobat studiul de fezabilitate pentru spitalul din Iași, care este cel mai avansat, dar cererea de finanțare nu a fost depusă la comisie. Deci au fost întârziere acumulate. Practic, în anul 2016, pentru că nu vreau să politizez, ci vreau să dau cezarului ce e al cezarului, cu guvernul Ponta s-a discutat ideea de a avea spitale noi. Domnul Vlad Voiculescu, în calitatea sa de ministru al sănătății, am vorbit cu dânsul și în prima zi a mandatului ne-am adunat la sediul reprezentanței Comisiei Europene din București. Eu reprezentând Comisia, dânsul reprezentând Ministerul Sănătății și reprezentanții Băncii Europene de Investiții și a Băncii Mondiale. La finalul anului 2016 s-a încheiat acel contract între Banca Europeană de Investiții și Guvernul României pentru realizarea studiilor de fezabilitate care, repet, au costat 1,5 milioane de euro. Știți foarte bine că ruptura mea de actualul partid de guvernământ a venit în urma jignirilor pe care le-am primit ca urmare a faptului că am reiterat faptul că studiile de fezabilitate au costat 1,5 milioane de euro. Dar aceste studii de fezabilitate arătau că construcția în sine a celor trei spitale regionale, faptul că din proiectele inițiale, care erau destul de modeste potrivit necesităților celor trei regiuni, au devenit, în opinia unora, megalomanice. Adică s-a ajuns la o sumă de 1,6 miliarde de euro pentru cele trei spitale regionale. Când vorbim de un spital regional, nu vorbim doar de o construcție. Este vorba de o clădire, este vorba de proiectare, de supraveghere, de pregătirea personalului. Bun, de acord cu dumneavoastră. Cu permisiunea dumneavoastră, totuși, încercăm să vedem din acești bani. Eu înțeleg așa, s-au alocat 150 de milioane de euro pentru cele trei spitale din bani europeni, zice doamna Dăncilă. Și ea spune așa, 130 de milioane din acești 150 s-au dus doar pe studii de fezabilitate, deci pe documentație. Asta înseamnă cam 40 de milioane de euro per spital din cele trei spitale. Studiile de fezabilitate au costat 1,8 milioane de euro. Păi și atunci e o gravă inadvertență aici, nu? Pentru că doamna Dăncilă spune clar, pentru toată documentația a fost 130 de milioane de euro.
130 de milioane de euro din cei 150. Este vorba, v-am spus, de sume care reprezintă documentațiile privind proiectarea totală. V-am spus utilități, drumuri de acces, parcări, nu e vorba doar de spital. Dar vreau să vă spun altceva. Noi la Comisia Europeană nu considerăm că este o problemă de bani. Astăzi am răspuns întrebării legate de precizările doamnei prim-ministru. Așa. M-am consultat cu colegii mei de la Comisia Europeană în urma declarațiilor doamnei prim-ministru și mâine directorul general al Regio se va întâlni cu doamna ministru a fondurilor europene și va reitera disponibilitatea noastră de a examina orice propunere de modificare a programelor, în primul rând a programului operațional regional, care la ora actuală are sub 25% rată de absorție, ceea ce înseamnă că 75% sunt necheltuiți pentru perioada 2014-2020. Poate că sunt prevăzuți pentru alte investiții. Păi eu am înțeles iertați-mă, că pe dumneavoastră vă nemulțumește faptul că banii alocați au fost distribuiți doar pentru documentație și, citez, am fi vrut să vedem și o implementare efectivă. Eu înțeleg așa, că din ăștia 150 de milioane, ați fi vrut să vedeți că s-a și început un pas concret pentru construcție, exact. Construcția. Bun, în vreme ce doamna Dăncilă zice că nu, toți banii s-au dus în hârtii. Vreau să vă spun că mandatul meu mai durează o săptămână. De aceea mă simt datoare să arăt că am făcut tot ce am putut și am fost la un sprijin necondiționat pentru România și români și pentru orice guvern. Am fost deschisă să discut orice modificare a programului operațional și orice variantă posibilă care să conducă la accelerarea construcției. Numai că doar nu că nu vi s-a spus niciodată nicio solicitare de suplimentare a acestei sume. Deci dacă considerăm că este prioritatea zero, sincer, nu înțeleg această negativitate totală, acest refuz de a explora posibilitatea suplimentării sumei pentru actuala perioadă de programare, ca să începem construcția. Păi deci se poate pentru actuala perioadă, încă se mai poate suplimenta suma? Dar bineînțeles, am spus încă de acum un an și ceva, dacă România dorește să aloce o sumă mai mare de fonduri europene pentru aceste spitale în perioada 2014-2020, autoritățile române trebuie să înainteze Comisiei Europene o solicitare în acest sens. Am spus de acum un an în regim de urgență. Și atunci, doamna Crețu, eu înțeleg că dacă doamna Dăncilă... Avem 300 de milioane parcate și pentru orice pas de acum înainte ne trebuie o solicitare. Bun. Și în cazul ăsta, dacă doamna Dăncilă spune o să accesăm banii necesari în exercițiul financiar următor 2021-2027, eu nu înțeleg de aici decât că evită să vă adreseze dumneavoastră această cerere și că așteaptă să plecați din funcție eventual și să vină alt comisar european cu care să discute. Că altă concluzie e greu de tras în moment. De ce ar vrea doamna Dăncilă, dacă se poate suplimenta suma și acum, să aștepte până la exercițiul următor care începe în 2021? Deci ar fi foarte trist dacă acest subiect ar fi politizat așa cum spuneți dumneavoastră, pentru că până la urmă obiectivul principal este acela de a găsi soluții și a folosi banii europeni pe care îi avem acum alocați. Vreau să vă spun că ceea ce am înțeles eu astăzi din conferința pe care am ținut-o cu colegii mei de la DigiRegio, Comisia nu are la acest moment nicio bază legală pentru a se angaja ca 1 miliard de euro să meargă către spitale din bugetul viitor. Propunerea Comisiei Europene într-adevăr alocă României 8%, dar nu este aprobată, se află sub negociere între colegislatori, între Parlamentul European și Consiliu. Nici prioritățile de investiții, nici noile regulamente de folosire a fondurilor europene nu sunt aprobate. Deci e prea devreme ca DigiRegio sau Comisia Europeană să poată să spună unde se vor duce banii în viitor. De aceea eu nu înțeleg. Noi avem o rată de absorție, repet, de 25% pe acest program operațional. Se mai poate discuta inclusiv realocarea unor fonduri din alte programe operaționale. În afară de agricultură, unde avem 50% absorție, pentru perioada 2014-2020 suntem la o medie de 20%. Am înțeles. Mulțumesc foarte mult pentru toate explicațiile, doamna Corina Crețu. Răzvan Ionescu, e ceva greu de înțeles aici. Altceva decât că guvernul României practic își dă cu dreptul în stânguri și nu știe cum să abordeze chestiunea asta. Asta pornind de
la premiza că nu e un caz de rea credință și de rea voință, ci doar de neștiință. Păi mă gândesc că promisiunea aia cu 8 plus 1 spitale regionale, de fapt 8 spitale regionale, da, și un mega spital la București, Republican, un AKH, da, la Viena, la București, a fost pusă în campania din 2016 și repetată și pusă pe tot felul de flipchart-uri în studiouri de televiziunilor prietene de Liviu Dragnea, cu un rost. Era un subiect foarte important pentru electoratul PSD. Electoratul care e păcălit astăzi la cât sunt nici 3 ani de la câștigarea alegerilor, în fanfar, în decembrie 2016, electoratul cel mai păcălit e electoratul PSD, pentru că ăsta e electoratul cel mai sensibil la un astfel de subiect. E vorba de electoratul din țară, de oameni de la țară, de oameni aflați în nevoie, de la periferie, în general oameni vulnerabile, oameni care au votat în pondere mare, în pondere chiar foarte mare în 2016 cu PSD-ul, poate și din acest motiv, pe bună dreptate, pentru că a fost o promisiune care nu se regăsea pe agendele celorlalte partide. Ca să constatăm acum, după nici 3 ani, și din ce ne spune doamna Crețu, care a fost până de curând membru PSD, care a ajuns în Comisia Europeană ca membru marcant al Partidului Social Democrat, că nu numai că nu se fac cele 8 plus 1